dragii mei, și bine v-am găsit la un nou gaming pe YouTube. Stați un pic. Bun. Vă salut, oameni frumoși, și bine v-am găsit la un nou gaming pe YouTube, pe canalul pentru jocuri Alexandru Gaming. Și astăzi vom face ceva interesant numit Fugiți de zombie. Adică noi luăm mașina frumos, spargem gardul și mergem până acolo unde vedeți stâlpurile alea de înaltă tensiune. Așa că haideți să mergem frumos, să fugim de zombie, că am un chef astăzi de făcut vlogul ăsta. Dar totuși descoperirea vine de aseară. Aseară m-am jucat de Theft War și am încercat să fug de zombie. N-am fugit de zombie de mult și am făcut un experiment. Cât timp trebuie să stai ca să fugi de zombie cu mașina? Și am ales să mă duc până în pădure. Adică nu, până în deșert. No, gata, hai să merem. Opa! Să nu fie vreunul din ăla cu bombele. Am fugit. Deci noi cum așa o să mergem până în deșert și o să așteptăm. Și când am fugit din deșert, e tot ceva acasă și stăm la pat. Ne culcăm un pic, îl pupă ăsta 2 secunde să doarmă, capătul el 6 ore. Și o să așteptăm după aceea zombie, că dacă totuși e acasă, hai să facem experimentul nou. Să fugim! N-am apăsat pe ăla de torciune. Hai să mergem! Eu zic că zombii au fost călcați. Aici mă mai pormolesc eu un pic. Trebuie să fugim. Deci, vorbesc acum tare. Stai un pic de ușor. O 126 la oră? Băiețe, băi bine. Acum trebuie să o să mai încet. Că o ajunge mal. Așa, bă. Da, du-te, bă, uite, zic eu, nu e vremuri știută, mă. Și așa o să vedeți cât e... Mamă, ce mă enervează. Că vine să-i rup fâșul cuiva. O să merg. Acum trebuie să frânez și să aștept până vin zombie. Că rapid mai vin și ăia, bă, rapid. Bun, și acum o să vă arăt cât de mult trebuie să așteptăm sau cât de puțin trebuie să așteptăm pentru zombie.
Vin. Dai de-l șor că fug! Ce vrei de ușor? Zic că mă uit aici, vorbesc și cu Dălșocă. Dălșocă de că eu stoba credinciosul. Toma necredinciosul. Și acum, Geronimo! N-am dat la maxim, bă. Geronimo! Jur că... No, hai să mergem de aici. Aoleu, ce-mi face jocul ăsta. Am mutat și o puțin ăsta cu care mă văd. Deci trebuie să schimbăm mașina, că nu-i bine, mă, nu-i bine, uite cum e. Uite cum. Ultimul punct e să duce jos. Nu, deci nu, trebuie să schimbăm mașina. Fug de zombie, dar trebuie să schimb. Bun. Așa. După ce o schimbăm, reluăm ce am făcut. Cine a murit în halul ăsta? No, bun, hai să mergem undeva unde e o mașină mai cinstită un pic. Aici, că și de-a trecut, tot aici a venit. Și am reușit. Bun, hai să vedem unde e carul. Sonia Păciu! N-am încercat aici o dată, dar o să o încercăm acum. Uite că o încercăm! Sau stai, mă! Eu trebuie să mă duc înapoi, mă, ce mă duc eu în față? Îi blochez eu pe pod și cum vin multe mașini, o să-i calce pe ei. Acum însă aici, mai aproape de casă, o să reușească să-mi conturbeze somnul. Da, sta liniștit ce conturbează ei, ce mă conturbează ei. Stai un pic că fug eu în casă, mă pun și trag un pui de somn și când și peste 6 ore, la mine peste 2 secunde, mă trezesc din somnul cel de moarte. Deșteaptă-te, române! Mă rog, o să ne luptăm cu zombie. S-a trezit. Sper să nu puște mașina sau să facă rău la toată lumea. Stai pe că n-am parcat aici. Hopa, bă! Oh, bă, bestilor! Că-ți fug abu, bă! Bă, ăstea au chef de un pic de porc. Shit! What the fuck? Pentru ei. What the fuck pentru ei. Bă, ce-mi dă niște nervi zombie ăștia. Zombile ăstea. Creaturile astea îmi dau niște nervi ca aș rupe fâșul cuiva. Nu, dacă nu gustai, e ok. Nici numai cum mi se întrerupe, bă, servă, mi se întrerupe! Uite numai ce fac eu, mi se întrerupe!
Hai repede, bă, uite, băi, asară. Mi-a ieșit pietat, bă, și acum uite că a schimbat mașina mai repede, dic. Hai să încercăm să fugi. Numai am înnebunit cu drumul ăsta de deșert. Și acum... Hai să mergem până în Obelim. Și o să trebuiască să întorcem. Dar nu o să mai întorcem în capătul deșert, în capătul lumii, că o să întorcem aici. Mai în față o să întorcem. E, mă moderează stânga rota. Să mă zombie ăștia ce mă pun să fac. Ca să fug de ei, mă.